Bună ziua, fraților! Suntem cu Dragoș, cel mai bun prieten al meu, ca în fiecare episod. Salut! Și o să vă faceți pe voi de râs. Bă, oprește un pic filmarea, tu nici măcar n-ai intrat pe joc. Hai că am intrat și pe el. L-așteptăm și pe el. Stai un pic. Hai, pornește filmarea. Da, e pornită. Nu m-am pus Bă, să pupau. oprește și fai din nou, mă, că am atât vorbit. De ce? Am vorbit prea mult. N-are nimic, lasă, dai pace. Nu oprește, te rog. Da. Nu opresc. Că nu mai tot, duce vino. Bă, dar tu ai brain mai bune decât mine. Abia unul e mai bun. Abia unul. Nu de 360. Bă, știi ce graipo? Am un Graipus Medusi cosmic de 344 de milioane pe secundă. 337 de milioane. Bă, hai după mine. Unde ești? Aici. Hai după mine. Vrei să-ți dau un din ăsta cosmic pe gratis, numai că trebuie să-l Bă, fac. îmi dai la grande. La grande? Please. Mă duc să-ți fac unul, că ăsta l-am upgradat. Stai că acum mă duc să fac altul. Stai, că mă duc să iau și eu. Să văd dacă îi. Hai că am Atunci murit. fă singur dacă Nu pot, nu bă. vrei să fac. Mi-l dai, please? Hai că îți dau și eu ceva. Îți dau ceva la schimb. Ce dai? Îți dau un astral la Rarita de 123 de milioane pe secundă. Dacă mi-l dai pe Graipus Medusi, Fii cu minte. nu fii și tu cu minte. Stai că ți-l upgradez și pe ăsta. Nu-mi trebuie la strălele Litas. Atunci, ce să-ți dau pe el? Stai că m-am dus undeva. Îți dau... Știi ceva? Ți l-am făcut de 240 de milioane pe secundă. Ce mai vrei? Îl vrei? Please. Nu trebuie la strălele Litas, că eu îmi fac acum un Graipus Medusi singur dacă nu vrei să mi dai. Sau încerc să merg la secret, la o secretă. Că nu să stau de la grande. Bă, eu sunt fericit că am făcut instant 4 abonați. Și ca să mă ajut și la 10 abonați îmi arăt fața. Mă jur. Bă. Am murit. Deci uită-te pe filmare că chiar am murit. Pe când o să o postez? Ce? Când o să o postez o să mă uit normal.
Să nu-mi zici că ești fanul meu. Și că spamul tău. Îs? Stai, bă, că nu mă lasă un copil să iau. Nu mă lasă un copil să merg. Stai un pic. Dă-i Băi, și tu. copile. Bă, vrei să-ți fac una Garini la Palini? Yes. Bă, dar să știi că e pe gratis. Unde ești? Un dragon cane, Loni. Îl vreau eu. Garama. E Garama. Bă. Bă, e Garama e numai dung. Vorbesc serios. Îl vreau eu. Stai că l-am luat eu. Are ceva? Dar mi-l dai pe Garini la Palini. Da. Yes? Am făcut rost de Garama. Am făcut rost de Garama. Stai că vreau să fac ceva. Bă, chiar am făcut rost de Garama. Bro, a murit. Unde ești? Stai un pic să vin la tine că nu mă lasă. Mă tot băguiesc pe jos. Hai, unde ești? Îs fix la etaj. Îmi upgradez Garama. Dă-te un pic. Mă, dă-te un pic să-l upgradez. Da, bă, ce dai? Păi să-l upgradez, că nu pot de ține. Atâta trebuie să-mi furi. Bă, dacă mai dai, eu spur. Da, un 6-7 ăsta. Hai, bă, ce dai pe ăsta? Pe Garama? Bă, ce dai pe Agarini la Palini? Cât face pe secundă? Dar tu nici măcar n-ai Agarini la Palini. Să-l văd unde-i. Agariniu. Dragoș. Alo? Dragoș. Ce-i? Da să văd unde e Agarini la Palini. E la mine. Ok. Să dau. Ok, hai că am cât face pe secundă? Bă, Stai prima că nu dată am duce la upgradat. bază, upgradează-ți-l. Scuze că am Bă, dat. pe banii mei. Dar stai și că îți dau ceva mai bun. Fă numai de Da, mă. 100, mă. Stai, mă, să fac bani. Stai să pe slow mode. Bă, a tău de cât level l-ai făcut? Bă, a meu e... Stai așa să văd. Bă, mi-ai făcut de 200... De 35. Asta să văd eu că poate mă minciunești. Eu am aproape 1 trilion. Nu, cât ai zis? 30 și cât? 35.
Cât? 35. Stai mă că nu mai am bani. Eu am 614 bilioane. E la tine garama? Hai că am mult iau pe garama. E la tine la bază. Mod dai pace. Hai. Arată-ți garama. Agarini. Mulți am. Am aproape toate rebirth-urile. Dar tu... Bro, Da. bro, mi se pare mie sau să bugui jocul? Nu. Numai ce se Bă, pare. tu mi-ai dat două. Probleme? Bro, nu știu, hai la baza mea să vezi. Da, ți-am dat două. Are ceva? Da, tu nu aveai două, aveai una. Stai un pic. Aveam una. Da, chiar. Cum ai două garame? Nu știu ce s-a întâmplat. Bă, tu du-te de aici, mă, că tu vrei să furi. Ia pleacă de aici. Așa-s mucoșii în ziua de azi. Săraci. Stai că eu îmi iau toate ăstea la mine în inventar. Ia, du-te la tine acasă, măi. Du-te la tine acasă. Ia, ușă, ușă, du-te la tine acasă. Așa îmi zicea mama și mie. Du-te la tine acasă, măi. Nu-ți dau nimica. Nu-ți dau nimic, du-te la tine acasă. Chiar dacă stai lângă mine, du-te la tine acasă. O ieșit. E bine atunci. Sau poate și-o da reset. Ghere, ghere. Dai să pudă. Începem aici. Stai mă să mi le iau ăsta din inventar. Bă, mă duc la secrete. Bă, eu imediat mă duc și eu stai să pun railurile înapoi. Mă duc, pa. Mă Unde? bine că a venit tsunami peste mine și nu l-am văzut. Azi cred că o să fie cea mai norocoasă zi din viața mea. De ce? Vrei să vorbim toată ziua? Cam da, că stăm și la update. Astăzi nu Sau cred. că- Azi faci fotbal. Nu cred. Nu că nu crezi, nu faci. Păi nu știu, că mama nu mi-a zis. Nu! A murit. Am murit și eu. Bă, dar n-am cum să mor. Bă, m-am împiedicat și am picat în locul bun. Nu. Eu am făcut deja 1.000.000.000. Asta cred că e cea mai norocoasă zi din viața mea. Jana. Da, mă, duceți-vă valurilor. Am o dată valuri. Vrei? Chiar am 1.000.000.000. Uită-te. Nei. Bro, da chiar.
tralalelo, tralala. Da, că îl upgradez. Stai, mă, că mă duc să-l iau. Stai că imediat mă duc să-l iau. Las vacuitas. Aura farma. Haide. Hai. Stai că mă duc să-l iau. Băi, eu nu glumesc, chiar mă duc să-l iau. Pe ce? O tralala, chiar nu glumesc. Mă duc să ți-l iau. De unde? Am crezut că iei din bază. Bă, sau vreau un orcala că ți-l dau. Nu-mi trebuie. Atunci nu-ți mai iau, mă duc să iau o secretă. Cam un orcalero deja. Nu că Eu mă n-aș duc să-mi vrea. iau. Eu mă duc să iau o secretă. Eu mă duc să-mi iau un cosmic. Bro, vrei să ți-l dau pe... sau îmi iau o secretă? Mam, ce secretă să iau, că sunt multe aici. Bă, vreau un Mateo. Da. Pe bune? Da. Pe bune. Bă, stai că iau unul pentru mine și unul pentru tine. Bă, dacă aș avea un Ezoc Secola și la 2 Ezoc Secola și la cine i-aș da unul? Ție, ca de obicei. Bă, care e cel mai bun prieten al tău? Tu. A meu e Dragoș. Și la cine mă refer? Să spauna e la grande pe bandă. Bă, vezi că nu mai iau Mateo, că mi iau ceva pentru mine. Sau ți iau ceva pentru tine din tot sufletul. Ok. Și Cum am secretă, făcut uite, eu ieri? asta. Ok. Îți dau Aura Farma. Am 489,56 de bilioane acum. Pentru că Îți dau mi-am... Aura Farma. Bine. Bă, într-o zi am făcut un noob pro. Măi, eu nu mă bun ce fac pe jocuri. Nu? Bă, dacă vrei să fii un prieten bun, ți-l și upgradezi. Bine. Nu știu ce level să-l fac. Bă. Era să mor. Bă, să iau nu pot hotspot. Nu știu. S-o dus de pe bandă. Bă, azi e cea mai norocoasă zi din viața mea. Din viața vieților mele. Vreau să iau tortughinii. Că nu l-am. Mie mi trebuie la index. Nu, mă! Da. Vreau să iau cimpanzinii și spiderinii. Dar ți-l dau eu. Nu-mi trebuie. Bă, eu de când am margarinii la palini în mână? Mă, chiar că să-i bucurit jocul ăsta. Bro, ai aici în bază una Garini la Palini. Tu? Hai mă să-ți dau Aura Farm. Nu-mi trebuie. Nu-ți trebuie secretă. Stai, nu că nu-mi trebuie secretă. Doamne, fer, nu-ți trebuie secretă. Ba, îmi trebuie. Ce? Ba, îmi trebuie. Ai zis că nu-ți trebuie mai înainte. Am zis că nu-mi trebuie Robux de aia. Atunci, da, vreau secretă. Ce Robux, mă? Mi-a apărut Unde ceva ești? cu Robux.
Și deja am toate rebirth-urile. Bro, mersi! Asta e prima ta secretă? Da. Mă duc să mai fac o secretă, numai că o să iau la fel ca să-ți dau și ție. Hai mă, odată, mai treceți. Hai mă, odată. Cred că fac un expresor, signora. Nu se merită. E secretă, mă. A, da. Atunci, ia. Prima mea secretă am făcut și cât face secreta mea. 1.1 bilioane pe secundă. Am 1.1 bilioane pe secundă. Am dovadă. Ni. Bă, ți l-ai upgradat? Da, ni. Bro, cum? Nu știu. Bă, scuze că nu ți-au și ție, dar nu mai era. Dar nu-mi trebuie brain rot. N-are nimic. Bro, dar știi ce mi-au? Ce? 6-7. 6-7 Rainbow. Da. Ok. Bine, bă, am un 6-7. Asta e a doua mea secretă. Fine. Stai că mi le upgradez. Stai că prima dată vreau să-l fac pe ăsta, să dea mai mult. Bro, într-o roză, noi am ajuns pro. Îți dai seama? Cât ai crescut? Mă, eu fac 1 trilion instant. Bă, care a fost primul tău prieten? Ce? Care a fost primul tău prieten? Nu știu. Eu țin minte că ai fost tu. Pe mama mi-a zis că mama ta cu mama mea sunt prietene de când erau mici. A, da. Deci noi suntem prieteni de când eram mici.
Nu? De atâția bani fac. Nici nu mai ajunge să fac aici bani. Da, bă. Știu de ce nu fac. Hai că-ți fac și ție rost de niște brain rots. Hai, dacă vrei. Bă, când cresc mare, știi ce surpriză îți fac? Un set de kendame suiți. Personale pentru tine. Ce zici? Vrei? Dacă aici mi-a grade să 6-7. Eu mă chinui să iau un 6-7. Eu îmi doresc un 6-7. Dar ți l-am dat ție. Nu mi l-ai dat, mă. Cum nu ți-am dat 6-7? Ăla era slăbuț. Pentru tine era bun atunci. Atunci, acum nu mai... Știu. Bă, dacă vrei să te găsesc un 6-7 și ți-l fac. Dacă e secret. Oh no. Oh no. Cum de-ai VIP? Nu mai contează. Ți-ai băgat robo și așa-i. Yes. Peste tot ți-ai făcut VIP. Nu cred, nu cred. Îți fac doi... Am 2 de 6-7. Mersi. Nu cred. Ce? Am 2 de 6-7. Și-mi dai mie? Vezi că ăsta vrea să-ți fure. Care? Ăla de acolo. Bă, asta-ți fură ție. Mă, Bă, dă grepus, mi-a dus pe 6-7. ok. Stai că ți-l upgradez. Stai că ți-l upgradez. Sau stai un pic. Nu, stai nici un pic, că ți-l upgradez. Dar nu mai vreau, nu mai Ba, mai Stai vrei. liniștit. Adeși mai vrei? Hai că îți dau. Nu trebuie. Ba, străbă. Nu trebuie. Ba, da. Dar să știi că nu dau. Mă, adică eu mă chinui să ți-l fac de 1 bilion pe secundă? Ai cum vine asta, mă refuz? Dar nu trebuie. Ba, străbă. Dacă o să că nu trebuie, înseamnă că nu trebuie. Ba, o să străbă. Nu trebuie. Deci, îți străbă. Că dacă nu,
Nu știu ce să fac. Bă, gâși cât face aura fermă pe secundă. Așa meu face 2,15 bilioane pe secundă. Cât, mă? Da, ai auzit bine. X7-ul meu face cam puțin pe o secundă. Da, cam eu nu l-am gradez pe X7-ul, dar ales cu capeliți. Și cât face X7-ul meu? Cât? 100, am 200, am 500, 646 de milioane pe secundă. Știu că sunt prea rapid. Bă, stai că nu mai am loc în bază. Bă, știi cât face X7-ul meu? Atâta face pe secundă. Stai un pic. Că nu mai am loc să-mi pun brain-rodurile. Expresora signora. Bă, uite-te un pic la mine, că face pe secundă Rainbow Six Siege. Bă, stai să văd câte secrete am. 1, 2, deci 3, 4, 5, 6, 7. Ți arăt ceva? Uite-te, cât face X7-ul meu. Bă, dar cum ți l-am gradez așa tare? Cambreros face 1 bilion pe secundă. Bă, să mi-l fac de 1 trilion pe secundă. Mă duc să fac rost de o secretă. Bă, stai că mi-am gradez los combinaționezul meu. De unde ai luat combinaționes? Am mai jucat ieri, doroce, doamne. Are omul voie să se joace. Am un stau aici ca să se upgradeze. Nu mai am bani. Acum îl upgradez pe Mateo. Fine. Dar măcar nevoie de bani. Mă, ce-au trecut tsunami eu peste mine și n-am murit. Ce? Am murit. Băi, am uitat că am filmarea pornită. Bă, să știi că eu n-am uitat. Eu da. Câți bani ai? Puțin că acum nu mai am bani, că mi-au gradez ăștia. Vrei roță? Da. 18.9 B. Bă, dacă ești un prieten bun, îți ordon să-mi dai cel mai bun de la tine din bază. Ok. Îți dau Rainbow Six Siege de 1,32 de bilioane pe secundă. Mă, ce?
Ești mulțumit Da. pentru efortul meu. Da. Și când îl dai? După ce îmi iau o secretă. Dragon Cannelloni. Bă, Dragon Cameroni, secret. Stai, că s-a spawnat Dragon. Băi, Cosmic Dragon Cannelloni. Tu l-ai la index. Nu. Dacă l-au pe Cannelloni, Dragon ești cel mai tare din univers. L-am luat! Dacă te... Bă, eu l-am luat pe Dragon Cannelloni. Asta e Dragon Cannelloni. Da. Hexagon. Am o ți-l dau. Bă, mersi. Cu plăcere. Am sărit de pe casă, la ce fericit am fost. O și fii atent că am îl upgradez. Am plecat de pe casă. Yay! Am 3 Stai, mamă, câte secrete am? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Stai un pic. Ok. Și că, uite-te să vezi cât face Dragon Cannelloni-ul meu. Acum stai. Acum vin. Dacă nu-s la baza mea, înseamnă că mă duc să caut secrete. Da 1.52, bă. Îți bogat? Pare că da. Mai ales cu ăsta, cu aura fel. Cu ajutorul tău. Păi da, eu țin asta. Deci ăsta e al tău. Ce? Aura Farm. Încă e al tău, realizezi, nu? Păi iată, că ți l-am dat ție. Dacă vrei să mă dai, peste cap. Ce dai peste cap? Nu, dacă mi dai, mă dau cu capul, e păreț. Să-l uit, dar numai să îl agradez mai mult. Bine? Eu până atunci, da, până atunci mi-am upgradez X7. Eu muncesc din greu. Pentru Face tine. 1.97, bă. Bro, îmi trebuie 1.16 ca să-l upgradez. Da, las că fac eu aici. E greșit după preluturile tale supreme și bune. Aici. Bă, știi ceva? Ce? Am fac toate reporturile. Și eu. A, nu, upgrade house. Da,
Bă, aici la Riverdale, ăstea, brain rodurile. Nu. Dar ce-mi pierd? Nimic. M-ai mințit. Dar îți pierzi vitezele. Și-am muncit prea mult. Ăsta, numai ăsta. Dar poți să-ți dai speed. Bă, dar nu-mi dai ăsta, aura fel. După ce ți-l upgradezi mult. Mult. Da, evident, da. Nu mânca pe ceva. Ce nas? Nu mânca pe ceva. O dormi, mama. Bă, ți-l dau, că așa n-am ce face cu el în bază. Și apoi nu era nimic. Rază, criminale, e destul, nu stau mai. Ia-l, mă. Mersi. Mulțumit? Da. Da. O dormit toată ziua. Bună ziua. Da, am o lăsnație. Ce mi-a din picior? Mi-ai place. Ok, acum o să iau niște speed. Bă, cam atât cu acest episod. Eu am fost Alex, Banu Pixel. Și ne vom vedea data viitoare, pa, pa!